Salut! Se pare că zăpada a fost doar un vis și ca orice vis ține până dimineață când te trezești. Și iar am ieșit cu Bibi loaișele la păscut. Ia uitați-le cum mănâncă iarbă și se bucur el. Când eram mic zicea tăticul meu, băi, dacă din partea mea să nu ningă niciodată. Și eu ziceam, cum să nu ningă? Că noi vrem să ne tragem cu sania. Pe aici și dealul ăsta ne făceam viața iarna. Dar la el, ca crescător de animale, o să că el nu vrea să ningă niciodată. Avea căpri și trebuia să scoate căprile la păscut. Începeau să fete în februarie. Pe zăpadă era nasoală treaba. Acum parcă îmi vine să-l cred și eu. Au venit uliul și au atacat la porumbei și astea au intrat în alertă nebunile. Vine și atacă, că e foamiță și lui, ce să-i faci? Îi face selecția la porumbei, ca să avem porumbei de calitate. Avem nevoie și de o selecție pe măsură. Să rămână cei mai buni am nevoie până în primăvară, ca să-i bag la pereche.